Salutare! Dan Stoica mă numesc, sunt instructor auto autorizat în UK de 6 ani. În acest videoclip o să vă răspund pe scurt la întrebarea ce mi se adresează poate cel mai des. Vreau să obțin permisul de conducere categoria B în UK și care sunt pașii de urmat. În primul rând, trebuie să aveți permisul provizoriu, să luați teoria și abia apoi să susțineți examenul practic cu un examinator de la guvern. Sună simplu până aici, corect? Când vine vorba de permisul provizoriu, puteți aplica încă de la o vârstă de 15 ani și 9 luni, dar trebuie să fiți în UK de un minim de 185 de zile, să puteți să citiți un număr de matriculare de la o distanță de 20 de metri. Aplicarea pentru permisul provizoriu costă 34 de lire, puteți aplica online sau la poștă cerând formularul D1. Durează între o săptămână și 3 săptămâni ca acest provizoriu să sosească prin poștă, dar poate dura și mai mult. Acest permis provizoriu va fi valabil 10 ani. Trebuie să aveți 17 ani să puteți aplica pentru examenul teoretic. Atenție mare, examenul teoretic se poate da doar în limba engleză, nu se poate da în limba română. Puteți aplica pentru examenul teoretic doar dacă ați locuit în UK, în Țara Galilor sau Scoția, un minim de 185 de zile în ultimele 12 luni. Costă 23 de lire programarea examenului teoretic. Sunt des întrebat dacă există ceva ajutor cu privire la examenul teoretic și răspunsul este că există un ajutor, doar cel mai probabil nu așa cum vă așteptați. Ajutorul se oferă doar dacă aveți o problemă cu cititul, dacă aveți ceva dizabilități sau dacă aveți o condiție medicală. Când vine vorba de ajutor, acesta se referă la un timp suplimentar, poate fi cineva să citească întrebările pentru dumneavoastră sau ca întrebările să fie formulate puțin diferit prin alte cuvinte. Asta nu înseamnă că cineva vă va da indicii sau că vă va răspunde la întrebări, nu este cazul. Examenul durează o oră și 20 de minute. La examenul teoretic o să aveți 50 de întrebări, unde trebuie să obțineți un minim de 43 de puncte. La același examen, imediat după partea cu întrebări, aveți și partea de Hazard Perception Test, unde trebuie să obțineți un minim de 44 de puncte dintr-un total de 75. Partea de Hazard Perception Test are ca scop să ajute pe viitorii șoferi să identifice pericolele sau potențialele pericole din timp. O să aveți un videoclip de introducere, unde o să vă explice despre ce este vorba, și 14 videoclipuri per total, unde trebuie să identificați pericolele sau potențialele pericole. 13 videoclipuri dintre acestea o să conțină un singur pericol și doar într-un videoclip o să aveți două pericole. Când vine vorba de examenul teoretic, recomandarea mea e să citiți codul rutier, Highway Code, și cartea cu semnele rutiere de minim 2-3 ori, abia apoi să începeți să faceți chestionare de pe aplicații. Ca și aplicații, vă recomand și am recomandat tuturor în ultimii 6 ani Theory 4-in-1 și cea recomandată de DVSA. Nu doar una. Când vine vorba de examenul practic, este obligatoriu să aveți cu dumneavoastră permisul provizoriu și în mod normal ar trebui să aveți și dovada că ați trecut examenul teoretic. Puteți da examenul practic cu mașina instructorului sau cu mașina dumneavoastră. Dacă alegeți să vă duceți la examen cu mașina proprie, trebuie să fiți însoțiți de o persoană în stânga dumneavoastră ce are un minim de 21 de ani și o experiență de minim 3 ani de condus. Obligatoriu este ca learnerul să fie pe asigurare. Mașina dumneavoastră trebuie să corespundă standardelor cerute de guvern. O să fac un videoclip și despre asta cât de curând. Examenul va dura între 35-40 de minute. În mod normal. Există și o excepție pentru cei ce și-au pierdut dreptul de a conduce în trecut pentru o anumită perioadă de timp din anumite motive și trebuie să dea un test mai lung. Deci de obicei între 35-40 de minute. Pe parcursul examenului veți conduce pe diferite tipuri de drumuri, veți avea 20 de minute de condus independent, ori cu GPS-ul, ori urmând semnele de circulație către o destinație anume, nu le veți avea pe ambele. Veți fi opriți pe partea stângă a drumului de 4-5 ori, veți avea o manevră, posibil și o oprire de urgență.
Când vine vorba de manevre, sunt 4 per total, dar dumneavoastră în ziua examenului veți avea o singură manevră. Puteți avea parcarea cu fața sau parcarea cu spatele sau parcarea laterală sau opritul pe dreapta și dat cu spatele 2 lungimi de mașină. Repet, una din 4. Când vine vorba de parcări, examinatorul nu vă va pune să faceți parcări între mașini. Vă va da o instrucțiune de genul: o să facem o parcare cu fața, pe stânga sau pe dreapta, unde doriți dumneavoastră. În ziua examenului practic, când examinatorul va veni în camera centrului de testare, vă va striga numele, vă va cere permisul provizoriu, vă va întreba dacă locuiți la aceeași adresă, vă va pune să semnați pe tabletă faptul că sunteți în UK de cel puțin 185 de zile. Foarte important, când semnați, semnătura pe care o faceți să fie la fel ca cea de pe permis. Dacă nu e la fel, examenul nu va avea loc, din păcate. Examinatorul vă va întreba dacă doriți ca instructorul sau persoana ce vă însoțește să asiste pe bancheta din spate, după care va trebui să citiți un număr de matriculare de la o distanță de 20 de metri. Se va începe examenul practic cu o întrebare de tell me, spune-mi cum. Asta când mașina este încă oprită la începutul examenului. Dacă instructorul sau persoana ce v-a însoțit la centrul de testare a decis să asiste pe bancheta din spate, această persoană nu va avea voie să intervină deloc pe parcursul examenului dumneavoastră. Dacă o va face, learnerul va aplica examenul de conducere. La sfârșitul examenului, examinatorul vă va spune dacă ați trecut sau dacă ați picat. Dacă ați trecut, vă va da un certificat ce dovedește obținerea permisului de conducere și aveți voie să conduceți din acel moment pe baza acelui certificat. Dacă locuiți la adresa de pe permisul provizoriu, examinatorul vă va reține permisul de conducere, permisul provizoriu, urmând ca acesta să vină prin poștă la adresa la care locuiți. Dacă nu locuiți la aceeași adresă de pe permis, nu vă faceți griji, tot puteți da examenul de conducere. Singura diferență e că odată ce ați trecut examenul practic, va trebui să completați dumneavoastră formular de schimbare a adresei pentru permis. În această situație, examinatorul vă va da certificatul de trecere și vă va înmâna și permisul provizoriu, urmând mai târziu ca dumneavoastră să schimbați adresa. În următorul videoclip o să vă vorbesc despre diferența dintre cutia manuală și cutia automată și pe care să o alegeți. Va fi doar punctul meu de vedere. Sper că acest videoclip v-a fost de folos. Dacă doriți să vedeți mai multe videoclipuri pe viitor, nu uitați să dați un like și abonează. Mulțumesc!